Iubire fără dragobeți și valentine. N-a nins toată iarna așa de liniștit ca astăzi. Probabil că e ultima încercare a gonitei ierni de a mai acoperi cu albul ei mizerile cotidiene. A fost iarna zgârcită cu fulgi până acum, pentru că trăim în veacul iubirii celuilalt cu moderație, ca să ne rămână rezervă de dragoste pentru propria persoană. Nimic în afară. Aceasta e lozinca tristă zilei. Îmi spunea o florăreasă zilele acestea că se vând flori mai puține ca niciodată. Suntem în criză, încerca ea să scuze insensibilitatea. Apoi mi-a vorbit de o doamnă ce își cumpără zilnic flori, spunându-le prietenilor că-s de la soțul atent și este atât de invidiată. Aceasta e prima caracteristică a iubirii de azi. Iubim egoist, o iubire de tip Garfield, motan sfătos și parșiv, ce îi spunea cățelușului tont. Noi doi avem ceva în comun, Odei. Iubim aceeași persoană. Pe mine. Iubirea de azi are gust de hamburgeri. O iubire la repezeală, un fast food al sentimentelor. Așa e viața. Așa mâncăm, așa trăim, așa iubim. În momentele rare de tandrețe sună eternul mobil. În urma acestei iubiri grăbite se nasc copii cu care stăm puțin și care ajung să ne fie străini la 18 ani, ca preț plătit pentru dragostea de tip Western Union, singura instituție ce mai ține unit o familie. O dragoste amestecată de tip Casanova. Dar cei ce vor să-i copieze viața să nu uite că el era un bărbat al tuturor femeilor, dar și o femeie a tuturor bărbaților. Marșurile veselor lesbiene pun dragostea normală cu genunchii pe cojile de nuci, rămase de la cozonacul dracilor făcuți în cinstea lui Simon de Beauvoir. De aceea sunt de acord cu Valentine, cea căsătorită cu domnul Dragobete. E nevoie de o zi pe an în care să iubim pe alții, sau și pe alții, după atâta privire narcisistă în gol. Singurul lucru cu care nu sunt de acord este semnul grafic al acestei zile unice în an. Inima roșie ar trebui înlocuită cu dovleacul gol, luminat și rânjitor de Halloween. Va trebui să învățăm ce iubirea sau să o reinventăm. Probabil că va trebui să începem cu pași mici, iar primul este să nu ne mai batem unul cu altul. Apoi să învățăm să respectăm pe oameni, să-i admirăm pentru frumusețea unică a fiecăruia, deși sunt de acord cu Roche Foucault că e greu de a admira pe cineva și a-l iubi în același timp. Să învățăm să dăruim timpul, florile, zâmbetul. Tuturor celor ce iubesc mai mult decât o zi pe an, vă dedic o poezie despre cum am înțeles eu că se definește iubirea. Aveam atunci 18 ani și nu mi-am schimbat părerea. Nu. Iubirea nu e joc de loterie și niciun împrumut cu doi giranți. Tu ești iubit o mare poezie, iar eu un vânător de elefanți. Nu. Iubirea nu e o lungă sărbătoare pe care o treci fără dureri de dinți. În fiecare zi aud o întâmplare cu fete ce au fugit de la părinți. Nu. Iubirea nu-i mânușa aruncată în ochii fericirii de apoi. Când un divorț te costă o ciocolată, se schimbă în garda în sunet de cimpoi. Nu. Iubirea nu e o haină demodată pe care o vinzi duminica în obor. Trădarea ta pe buza-mi sărutată e o stație la care mă cobor. Nu. Iubirea nu e o palidă ninsoare căzută într-un august monoton, ci pași pierduți, prin săl de așteptare, cu o floare degerată sub palton. Vladimir Pustan, pentru Radio Cireșare.